În competiția celei de-a 11-a ediție a festivalului Simfest 2013 au intrat 50 de producții de televiziune. Categoria cea mai bine reprezentată este cea a reportajelor, dar concurența mare este și în rândul creațiilor studențești de divertisment sau a filmelor turistice. Sunt foarte bucuros pentru că a crescut numărul de creații înscrise la categoria de creație studențească. Încep să vină studenții și să-și aducă lucrările și dacă pot să vă spun că așa ca o picanterie a venit cineva și și-a înscris lucrarea din studenție realizată în 1999. Criteriile de jurizare pe care le aplicăm sunt criteriile care se aplică la orice festival de acest gen și anume este vorba de calitatea filmului, a emisiunii, a reportajului. E vorba de idee, de felul în care este prezentată ideea, de calitatea imaginii, a montajului, a sunetului. Astea sunt criteriile folosite pretutindeni și nu cred că avem motiv să nu le aplicăm și noi. Anul acesta organizatorii s-au axat pe concursul propriu-zis și mai ales pe deschiderea către comunitate. Astfel, Târgu Mureșenii vor putea lua parte la proiecții de filme premiate la diverse festivaluri, lansări de carte, expoziții de artă plastică, expoziții de fotografie sau concerte de muzică folk. Mai mult, această ediție oferă participanților un moment unic, gala în memoria un jurnalist de excepție, Sorina Bota. Documentarele din seria Povestiri din Transilvania vor fi proiectate vineri de la ora 18:30 la Cinematograful Arta. După 11 ani, când Simfest se străduie și cred că și reușește să facă următorul lucru, și anume să promoveze calitatea, să promoveze oamenii talentați, cred că putem spune că a devenit o instituție. Încă de la început, organizatorii și-au propus ca Simfest să devină o școală de jurnalistică în care realizatorii de televiziune să se perfecționeze. Ca urmare, primele 3 zile ale festivalului vor fi dedicate școlii de vară pentru jurnaliști. Tema aleasă pentru anul acesta este convergența mediilor de informare, teatru, cinema, televiziune, internet, iar cursurile vor fi susținute de către profesioniști. Vrem să facem mai mult decât simple traininguri de televiziune pe o temă dată, cum am avut în fiecare an câteva tematici. Anul ăsta mergem spre comunicare, pentru că televiziunea înseamnă în primul rând comunicare, după imagine să spunem, dar e un mijloc de comunicare și cel mai de impact. Simfest 2013 se încheie sâmbătă cu gala laureaților și concertul formației Focul Viu la Casa de Cultură Mihai Eminescu.